De când păcatul bântuie planeta, am devenit un număr fără de valoare. Un număr în cazarmă, un număr care stă la coadă, un număr la spital și la grămadă. Suntem mereu mai singuri fiecare și poate ne simțim străini de toți ceilalți. Nu-i pasă nimănui că suntem anonimi și că ne doare. În fața celor mari suntem nimic, în fața celor tari un abur care moare. Și căutăm un rost pe lume, flămânzi de a nu mai fi tratați cu nepăsare. În lumea noastră, tot mai fără de valori, doar Dumnezeu ne prețuiește încă. În palma Lui stă chipul meu și al tău săpat. Doar El ne ocrotește și face viitorul nostru ca de stâncă. Dacă te simți doar număr la grămadă, sau dacă ești un anonim disprețuit, citește în palma celui care s-a jertfit și vei găsi că fără voia Lui nici chiar un fir n-are să-ți cadă. E greu să fii mereu un număr și nu-i ușor să fii nimic de ani și ani. Aș vrea să știi, adesea nerostit, în planul cerului ești fără de egal, atât de scump că Dumnezeu de dragul tău a pătimit. Ai fost ales, ai fost chemat, fiindcă El te-a prețuit. E atâta sărăcie azi pe lume și atât de peste tot dă foametea ocol. Sunt tot mai scumpe lucrurile bune și tot mai mult îi buzunarul gol. Sunt scumpe dragostea, mașinile și pâinea. Pământul este un ghetou de taxe și de dări. Ne-a copleșit scumpetea bântuind mulțimea, de până și copiii ne aplică indexări. Poate că mâine pământenii toți vor fi șomeri, în timp ce totul se transformă în faliment. Un singur lucru însă nu-i mai scump ca ieri, doar rugăciunea e la fel de gratis în prezent. Doar rugăciunea a scăpat de indexări, doar ea va fi mereu străină de dobândă. Păcat de oameni, îngenuchiați sub dări, n-au observat valoarea ei tot mai crescândă. Prin zgomot de război și de răscumpărări, e tot mai multă suferință căutând răspunsul. Și curios că muritorii, aplecați sub căutări, își pleacă tot mai rar și greu genunchiul. Ce dacă Dumnezeu nu-i mare cancelar? Chiar dacă nimeni nu-l ajută cu subvenții, rămâne însă rugăciunea tot un har și el răspunde oricui fără pretenții. Dacă acum ți-e buzunarul gol, ori ești șomer sau dacă ești student și n-ai o bursă, nu mai cer și pomană niciunui banchier. Mai bine fă din rugăciune cea mai tare sursă.